Bună dimineața, azi va fi o zi foarte încărcată. Ora 8 dimineața, noi trebuie azi avem o grămadă de lucru, adică noi preîmblăm, un alta, azi suntem la Chișinău. Plecăm la România. Și ne-a schimbat și nici la lucru, m-am întâlnit cu Artur. Artur, unde la lucru? Nici la Iași. Trebuie de zarabotit niște dengue. Da, ia uite aici pantalonii am luat. Vai, obraz. Artur, ce faci tu acolo? Wow, Artur. Wow, uite și pantofi frumoși ale ea. Și ce faci? Vrei să mă întâlni ghiozdanul meu? Ghiozdanul tău era în față. Spun la procură și ea. Și eu n-am vârstă încă. Adică nici valeră nu are. Nu cred el preț, toi. Capeț. Ia n-arată unde trebuie să... În și parte trebuie să încem? Trebuie să încem în și parte? Încolo. Da, încolo trebuie să ne ducem. Sau dacă vreți, puteți vă duci și încolo. Caroci, Artur are și ceva să vă transmită. Uitați-vă, eu cred că voi toți ați auzit, adică când vedeți videoclipul ăsta, trebuie să știți despre marea provocare moldovenească. Este un joc ca Squid Game, un fel de. Și care sunt condițiile? Voi trebuie să urmăriți toate paginile, trebuie să aveți așa un bilet fizic. Și când vedeți videoclipul ăsta, intrați la mine pe Instagram, pagina mea de Instagram, Artur, bară jos, bur 1, îmi dați follow și înscriți în direct dacă vreți bilet. Și atunci nu ne înțelegem, eu vă arăt locația, vă ascund un bilet și participați cu mare drag. Uitați-vă câte bilete am. Și asta încă e nică, am mai mult. Bravo! Hai, de-am filmez. Tu fă ce-ata, fă ce Da. Hai, salut! Ai auzit despre mare provocare moldovenească? Nu. Uite, sunt așa bilete. Poți câștigi 50.000 de lei. Uite, se închipă 50.000 de lei. Asta cât în euro? În euro se primește 2500 de euro. Aha. Tot ce trebuie să faci asta, să urmărești pagina mea de Instagram, Marea Provocare Moldovenească, pe Andrean Dolger și care menționează el adus pe stories. Cine? Pe Andrean. Nu cunoști. Și uite, ține bilet, nu, 580. Ce 580? Trebuie să faci ca să... Copii, voi luați o pauză. Ce băieți, gata, ceau. Ciorbă. Întreabă-ne, Chișinău. Hai. Ușor, suntem la Vamă la Sculei. O să Leacă... greu să vede, dar nu cum. Succesul nou, mai departe. Bang! Și mai am ajuns la eveniment, ne pregătim de lucru intensiv. Da, baftă, băieți. da, Urați-ne succes nou. este tipul ajuns în România, se gata, el e cultural. Și azi e rău, suntem la... Fraților, mă. la... Abonați-vă la acest canal și scrieți în comentariu unde vreți să mergem mai departe. Bă, nu te voi iubi, băi, nu te voi iubi. Bă, cotule, Bă, nu suntem din Moldova, băi. Nu suntem din Moldova, băi. Puteți să fiți inteligenți, vorbiți frumos, cultural. Dați un călaș eu pentru Moldova, băi. Câțelor, Uite. hai frații mei, hai! Uitați-vă, ba! Ce saluturi. Frații noștri, uitați-vă Saluturi. ce foarte e, mă, băieți. Este tipă ial de românaș. Mamă, ce frumos! Și nu știu și asta saluturi. Care saluturi, mă? Hai. Astea sunt focuri de artificii. Și-ți e rău, lei. Și dă. Wow! Ce super șmecher arată, mă! Bagă într-un loc. Uși fumără. Nu, asta e bă. Bă, roșu. Fașiști vin. Hai, și gata? E la noi că e tragedie și ele, știi, tipa... Artur este pregătit. Și am venit
Pun așa la o mini cameră de foto. Și ți-ai reale? Mini cameră de foto. Mă, bă. Săturat mierdea. Aud, m-ați rupt că... Ui, shit! Chiar frumos e. E greșit din Moldovenia, România. Da, vă place muzica, da? M-am sunat pentru că YouTube-ul mi-a dat videoclipul jos, să mai postat odată, dar ce să facem? Eu, vă cânt eu. Țam. Я солдат, недоношенный, Горгона, война, я солдат. Мама, залечи мои раны, я солдат. Сейчас vă mai cânt. Чика-бам-бам, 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 чика-бам. Salut băieți. E tot aici. Și ce voți n-ați mai văzut? Parcă nu vă uitați pe site-uri neortodoxe? E dios. Pe YouTube portocaliu. Las că eu știu voi cu ce vă ocupați. Spun la mamele voastre. Dimineața am venit la România. Artur cum? Foarte greu. Vor spate, vedeți. Doi oboseți. Mai tare ne-a obosit drumul. Ia-ți câte oră. Ora 6. Noi, ca tare suntem de la ora 5, dar... Ne auzim data viitoare.